Foarte multe reprezentante ale sexului frumos și-au achiziționat deja un abonament pentru solar la un salon de înfrumusețare. Ele vor să arate bine atât în pantalonii 3 sferturi, cât și în bluzele cu mânecă scurtă și, cum nu pot merge la mare, aleg să se bronzeze artificial. În aceste condiții nu este de mirare că multe dintre saloanele de înfrumusețare au fost luate cu asalt de doamnele și domnișoarele care vor să capete un bronz discret la început de primăvară. Acum că a venit căldura și toate fetele vor să arate bine, pielea să fie lucioasă, să aibă un aspect cât mai plăcut și se pregătesc pentru plajă, pentru că nimeni nu se duce la plajă tocmai cum ne-a lăsat natura. Saloanele de înfrumusețare pot satisface orice cerere în materie de bronz artificial. O modalitate bio pentru persoanele care nu au voie să se expună la raze UVA, UVB, adică nici solar, nici soare. Se numește bronzare organică, este compusă dintr-o substanță 100% naturală cu extras de trestie de zahăr și poate fi folosită de persoanele care sunt însărcinate și nu au voie să se expună la soare, de persoanele cu probleme ale pielii. Medicii dermatologi spun însă că bronzarea artificială poate avea pe termen lung și efecte nedorite. Cancerul de piele nu este basm, începe la vârste foarte tinere și cine nu se sperie de cancerul de piele, îmbătrânirea precoce a pielii, le spun doamnelor că vor arăta la 30 de ani ca de 50, poate că nu le convine. De aceea le dau câteva sfaturi celor care optează pentru o ședință la solar. Limităm excesul la ultraviolete pentru că efectul lor este un efect cumulat în timp, nu vorbim numai de doze mari, vorbim de doze cumulate în timp, care vor avea aceste efecte nedorite asupra pielii. Nu recomandăm excesul. Nici angajații saloanelor de înfrumusețare nu încurajează excesele și încearcă să-și pondereze clientele doritoare de bronz. După prima ședință trebuie să aveți o pauză de minim 24 de ore complete, asta înseamnă o zi da, o zi nu, iar următoarea ședință va fi crescută cu maxim 2 minute, adică dacă dumneavoastră faceți 3 minute, următoarea ședință va fi de 5 minute. Vă recomandăm ca a treia ședință să fie tot de 5 minute, tocmai ca bronzul să se fixeze cât mai bine și să nu vă afecteze pielea. În aceste condiții, dacă vreți să aveți un look proaspăt, de invidiat, dar și sănătos, nu faceți exces de solar și protejați-vă pielea.